În doar 2 zile, cursantele au învățat cum se fac lalelele, hortensiile, trandafirii sau orhideele. Nu este vorba despre grădinărit, ci despre crearea unor delicioase flori care la final împodobesc un tort. Și dacă ați crede că este o joacă de copil, vă înșelați. Cea mai complicată este laleaua. Trebuie parcurs foarte mulți pași pentru a ajunge la forma finală. Și decupăm petalele separat, formăm pistilul, formăm această tijă, avem nevoie de timp de uscare ca să stea în forma lor naturală. Atunci când montăm petalele pe pistilul care le-am format înainte, cam 24 de ore avem nevoie timp de uscare. Însă nici trandafirul nu e ușor de realizat. Trandafirului am făcut și câteva frunzulițe. Avem și frunzulițe separate pentru a crea, buchete, acele ghirlande de flori care pornesc așa în avalanșă de pe un tort. După flori, cursantele au învățat cum se realizează dantela comestibilă, o muncă mult mai migăloasă și care necesită multă atenție și răbdare. Dantela o facem într-un mulaj siliconat, cum este acesta. În prealabil formăm mixtura, o colorăm dacă este cazul, dacă vrem să obținem o anumită nuanță, după care avem 2 metode de a coace acest produs sau a lăsa pur și simplu la uscare 24 de ore. Decorarea acestor torturi este în prezent mai mult o artă și practic completează meseria de cofetar-patiser. Cursuri specializate nu există pe acest segment, chiar dacă spun că a fost mai greu la început, cursantele sunt mulțumite de ce a ieșit din mâna lor. Greuț, dar în 2 zile am reușit să alcătuim un buchet foarte frumos, să învățăm multe modele de flori, frunze, buchet. Vom învăța astăzi și dantele să facem. Noi am învățat foarte mult de pe internet și în laborator ne ajută foarte mult internetul pe diferite site-uri și cu răbdare înveți. E o completare a meseriei, nu este o meserie aparte, practic nu știu dacă există în nomenclatorul de meserii să fii decorator în pastă de zahăr. Astfel de cursuri maraton vor mai fi organizate la Brașov.